fereastră mumere, masa-n gălbenere, masa-n gălbenere. La un cor de masă, la un cor de masă, dar ședeți, mai ședeți, floarea grâului, ca dorirea cornul la un cor de masă, dar ședeți, mai ședeți, floarea vinului, dar trăirea cornul la un cor de masă, dar ședeți, mai ședeți, floarea dorului, dar patrălea cornul la un cor de masă, dar ședeți, mai ședeți, floarea florilor, floarea grâului, rusă și răspunsă, că-ți mai bună eu, că te naști eu. Nici nu ar fie, nici nu ar fie, nici colaci în casă, nici pică pe masă. Marea vinului, rusă și răspunsă, azi mai bună eu, că te naști eu. Nici nu ar fie, nici nu ar fie, nici o bucurie, nici o veselie, floarea dorului, rusă și răspunsă, azi mai bună eu, că te naști eu. Fără veselie ar mai putea fie, dar fără iubire nu s-ar mai putere. Floarea zorilor, rusă și răspunsă, dragi florile mele, nu vă mai părâți, că voi mie-mi sunteți, că voi mie-mi sunteți, una ca și alta, alta ca și una. Haidea să cântăm și să colindăm, haidea să cântăm și să colindăm. Atâta ne-am gândit să vă colindăm. Foarte frumos. Să știți că dumneavoastră faceți un lucru deosebit. Și să dea bunul Dumnezeu să, și dumneavoastră și prin dumneavoastră, să continuăm această frumoasă tradiție care poporul nostru are de a colinda, acest colind. Ne unește. Colindul îi unesc pe oameni și în zilele acestea, de aceea, uite ce frumos să întâmpinăm această sărbătoare împreună. Vreau să munciți acum, să mergeți să colindați mai departe. Noi muncim, avem slujbe care trebuie făcute. Ce să vă doresc? Vă doresc să fiți la fel de voioși, să vă dea Dumnezeu putere, răbdare, să aveți siguranță ispite și mai zi, spune-mi aici. În ce parte? Spre casă. Plecați? Da. A sus la pește la Sfântul Apostol Andrei? Da. Am înțeles. Cine este casă? Cluj. Bacău. Direcția autocarului e spre Cluj. Pe drum mai lăsăm și spre alte case. Mai luați din îngerocuri? Nu mai lăsăm, nu mai luăm. Nu mai vor să ia. Cine-i casa acum? Aici, cine ia banii? Casă din aia n-avem. Bucuria cu care ne Nu pot să vă las. Acolo sunt niște mâini tăiate, nici eu nu. Și lerle pe vale, pe deal, pe un picior de munte, lerle coboară-l coboară. Și lerle coboară-l coboară, cer bun trestioară, lerle unde cer coboară. Și lerle ce li vezi, el vede unde apa curge, lerle ca coliar mai crește. Și lerle în patru se împletește, cinci găini hrănește, lerle ca porcer se paște, duru-du-du-du, duru-du-du-du,
pleacă. Cilerele urma când lua, măi, urma cerbului, măi. Lerle tot din sat în sat. Cilerele și din vad în vadul și din brad în bradul. Lerle și din fag în fag. Cilerele și din teiu în teiu în trei colți din mare. Lerle sub un raz de soare. Cilerele sub un munte în elul sus frunzai crestată. Lerle jos umbra-i rotată. Cilerele sus frunzai tufoasă, jos în umbra groasă. Lerle ca colcer ședea. Cilerele ca mează-și făcea, măi, din ochi tilea, măi, din urechi zbătea, măi, trupul și apăra, măi. Cilerele trupul și apăra, măi, voinicu Ionu. Lerle pe acolo-mi trecea. Cilerele pe cer mi zărea, măi, genunchea, măi. Lerle la ochi mi lua. Cilerele bine mi lochea, măi, tot în spata dreaptă. Jos la treilea coastă, ceasul ci-l păliră. Cerbul sus săriră, din gură răgniră. Lerle din gură răgniră. Cilerele săgeată încordată, vedea șcrăpată. Lerle tu ci n-ai venit. Cilerele tună-n fulgerându și de veste dându. Lerle să mă străjuiesc. Cilerele ca să mă păzesc cu voinicul Ionu. Lerle când el auzea, mă, lerle frâși dezlega, mă, lerle la cer mi-alerga, mă, lerle frumos mi lega, mă, lerle cruciși curmezișul, lerle cu stânga strângea, mă, lerle cu dreapta mâna, măi. Cilerele sunt un raz de soare din cer muntenelu. Lerle din trei colți de mare. Cilerele tot din teiu în teiu și din fag în fagul și din brad în bradul și din sat în sat. Coborâ la vale spre soare răsare. Cine mi-l vedea, măi, toți mi-l fericea, măi. Lerle toți mi-l fericea. Lerle toți mi-l fericea, măi. Foarte frumos. Sunt și pe CD-ul? Ceva din ce ați cântat dumneavoastră? Da. Bun, înseamnă că o să am din ce să mă bucur de zilele acestea. Nașterea să fie cu bucurie. Amin. Doamne ajută la mulțumim. Mulțumim.